așa de emoționat sunt la fiecare botez, dar îmi este atât de drag de tineri, de părinți, de nași, de moși care vin și de fiecare dată mă atenționează: părinte, suntem emoționați, copilul vedeți că este foarte mic și vrem să fiți foarte atent și suntem emoționați. Și ce nu știți de fapt este faptul că eu sunt mai emoționat. De ce sunt și mai emoționat? Pentru că eu știu că în nevrednicia mea țin în brațe un înger. De aceea, adeseori în predicile mele, eu spun că văd pe poarta bisericii cum intră îngeri, niciodată sfinți. Păi Andrei are în brațe o minune. Și e de acum în casa o minune. Iar noi toți care avem copii, mai putem să-L întrebăm pe Dumnezeu unde este, când noi în casă avem minuni? Și aș vrea să țineți minte că în acest vârf de deal, cândva un preot vă spunea: iubiții mei, copiii se nasc, cresc și trăiesc nu cu dragostea de la mamă, nu cu dragostea de la tată, ci copiii se nasc, cresc și trăiesc cu dragostea dintre părinți. De aceea să vă iubiți mult, pentru că prin dragostea pe care vă purtați, care v-a adus în fața lui Hristos și care v-a binecuvântat cu așa minune, aveți atâta putere.